Cum poți să stai așa nepăsător, când împrejur sunt atâția păcătoși ce mor, când nimeni nu le-a mărturisit deschis de mântuirea sfântă ce li s-a trimis, când gem sub greaua lor povară de păcat, când zac într-un abis așa de întunecat, când sângeră atât de adânc lăuntrul lor, cum poți să stai așa nepăsător? Cum poți să treci pe drum nepăsător pe lângă cei căzuți ce-și plâng durerea lor? Ce inimă de piatră îți stă ascunsă în piept, de nu mai simți arsura strigătului drept? Când vin și un de lemn tu porți, căci ți s-a dat, ca-n răni adânci să fie din belșug turnat, când știi că este azi nevoie de ajutor, cum poți să treci pe drum nepăsător? Nu te gândești că vine Cel ce-o judeca, când pentru toate tu socoteală grea vei da, când tot ce-ai scris va fi curând plinit, când al iertării har va fi atunci sfârșit? Trezește-te acum, când încă te mai poți, nu-ți îngropa în pământ talentul care îl porți, când împrejur tu vezi nevoie de ajutor. Nu fi așa nepăsător.